Start vlog. Acesta este un vlog mai diferit pentru acest canal. Este primul vlog care are legătură cu mașinile. Chiar acum mergem să luăm distanțiere pentru această mașină. Chiar acum am plecat să luăm distanțierele, mă duc să mă văd cu băiatul de la care o să le cumpăr. Iar eu o să revin direct cu distanțierele. Update, am prins o porțiune de trafic aici și am pus camera repede pe cap să vă filmez. Am luat distanțierele, sunt chiar aici. Cam așa arată. Sunt distanțiere 5R110 și 5R112, din câte știu. Văd că sunt Japan Racing. Sunt de 2,5 mm. Da, uite, 5R100 și 5R112 cu gaura de 57. Sper să fie gaura bună, din câte știu, asta ar fi gaura. Cum am spus, caldățime sunt de 2,5 și au venit la pachet cu tot cu prezoane. Chiar sunt curios cum vor arăta, cât vor scoate roata în mașină, nu știu dacă se vede. Roata efectiv e în sub aripă, nu se vede absolut deloc. Bine, o să filmez și de afară să vă arăt exact când ajung acasă. Eu în principal am vrut să iau de grosime 2 cm. Însă pe astea le-am găsit de 2,5, sper să fie bune, sper să nu fie mult prea ieșite în afară. Totuși, dacă o să-mi ating, am vorbit cu băiatul de la care le-am luat. Las că trece motocicletă. Am vorbit cu băiatul de la care le-am luat și mai are unele de 1,5 cm de vânzare și le voi lua pe acelea. O să vă mai las acum cu un mic pov. Sper că acest clip să prindă. E primul clip care nu are legătură cu pescuitul sau cu călătoria și cu domeniul ăsta auto. Bine, mașina asta nu e chiar un proiect sau nu știu la ce vă gândiți. Este o mașină daily, ca să zic așa. Dar mici modificări la aspect, așa, merg la orice mașină, nu se pune problema. Modificarea asta, ca să zic așa, am vrut să o fac de mai mult timp, însă nu că n-a fost buget, că nu sunt chiar așa scumpe, doar că nici n-am găsit ce voiam și să fie și cu prezoane și la bani buni, să arate și ok, adică astea dacă le spăl sau ceva sunt efectiv impecabile. Dar n-a fost momentul, nu știu, n-a fost așa, n-a fost ocazia, ca să zic așa, să fie mai ok spus. Dacă prinde acest clip și văd susținere, ca să zic așa, nu știu, câteva like-uri, canalul fiind la început, o să vin și cu o prezentare a mașinii. Este o mașină destul de specială, chiar dacă este o mașină veche. Nu știu dacă se văd pe cameră, dar kilometri reali, 100% reali. Nu prea mai găsești așa ceva pe străzile noastre. Nu o să vă plictisesc neapărat cu acest pov de condus, așa că revenim de acasă să punem distanțierele. Continuare de vlog, este a treia zi, deci vineri am luat distanțierii și azi este sâmbătă, este a doua zi de fapt. I-am chiar aici cu tot cu prezoane și le-a venit timpul să-i punem, pentru că azi toată ziua am fost ocupat cu altceva, cu aceste fețe de uși, dar o să vedeți clipul pe celălalt canal, îl las în descriere. Și să revenim la distanțierele noastre. După cum am spus, doar pe spate voi pune distanțiere. Pe față arată relativ ok, doar că ar mai trebui lăsată dacă mă întrebați pe mine, dar cam scump. Cam așa arată acum. Și cam așa arată acum roata. Bă, dar n-ar zica mașina. Hai că era să o fac de oaie. Am uitat să ridic mașina. Bine că mi-a dat seama.
Și normal că sunt cam atât de inteligent. E bine că eu m-am apucat de desfăcut roata, dar în rest n-am făcut nimic. Cum spuneam, am apucat să dau roata jos, dar n-am ridicat mașina, n-am pus o cală, nimic. Foarte inteligent. Ar trebui schimbată sau mai merg 30 de sezoane? Și așa cum asta ar trebui să vină așa. Nu? Aici parcurajul să dau puțin cu peria de sârmă aici. Bun, am dat cu peria de sârmă acolo, am dat și cu spray de cupru. Dăm cu niște smântână pe persoane. Dacă nu aveți vaselină în cutie de asta, degeaba o aveți, nu e bună, schimbați-o. Sau mai era aia roșie de rulmenți, tot la fel. Cutie de iaurt sau de smântână. Să vedem, nu-i gaură pe gaură. Și acum le-am verificat cu cheia mașinii. Ok. Să fim siguri. Ok. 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 Cam asta a fost procesul. Acum trebuie să las mașina jos. Trebuie să încerc să las mașina ușor jos. Nu se vede rău, dar oricum trebuie plimbată mașina, o să mă duc să o spăl. După cum vedeți, are un drum de delta. Chiar mai întâi o să fie episodul de delta și apoi episodul acesta, deci să vă uitați și la cele din delta și la toate de pe canal de fapt. Am schimbat partea și nu pot să nu vă arăt. Așa este în partea unde nu este distanțier. Și așa este partea cu distanțier. Bine, mașina nu o să fie chiar așa pentru că o să se mai lase, cred că 1 cm 2 după ce merg cu ea puțin să se regleze suspensia. Am montat tot pe partea stângă unde nu mai uit să ridic mașina, din fericire. La fel, în aceeași manieră o să dau cu peria de sârmă și cu un spray de cupru aici, dar nu o să vă plictisesc cu asta. Am revenit. Cum urmează să punem roata. Să pregătesc frezoanele mai întâi.
Bun, și ultima verificare la mână. Bun. Cam acesta este rezultatul final. Bine, mașina, cum am spus, se va mai lăsa puțin din suspensie, pentru că abia am ridicat-o. Da, se vede că e la linie. Deși cred că ar fi mers mai mult un 2 decât un 2,5, dar... It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Gave that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag, and I might take a risk. Don't get crushed, cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and them fish. In the field with them lions and pitch. Sweaty niggas be lying and shit. Talking money, don't buy their own shit. Baby mothers be buying them shit. You not lit, you depend on the bitch. Swear to God, man, I'm clever as shit. Still can trap any weather I'm in. Throw me working, I'm making it flip. With a whippy, you might just get sick. Throw me extra, you know we gon' win. Getting money, I've been doing this. Since a youngin', I've been had to drip. Make a movie, not talking a clip. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fired in this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Gave that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip.